Bună, dragii mei, bine v-am găsit! Vorbim astăzi despre revelații pe care uneori se întâmplă să le avem în viață. Nu sunt mari descoperiri, nu sunt lucruri speciale, spectaculoase, dar sunt lucruri pe care de altfel le știm, dar pe care la un moment dat în viața noastră le simțim în mod acut. Fiecare om experimentează propria călătorie în viață, marcată de experiențe, de învățăminte, de momente definitorii. Printre acestea există unele revelații care pur și simplu transced simpla înțelegere și care schimbă în mod fundamental modul în care privim lumea și toată existența noastră. Și cred că cu asta sunteți de acord, cu toții le-ați avut. Hai să trecem așa rapid în revistă câteva dintre revelațiile pe care s-ar putea să le aveți, dacă nu le-ați avut până acum, în continuare, ca să fiți pregătiți, nu de alta. 1. Conștientizarea efemerului. Una dintre cele mai profunde revelații pe care le poate avea un om în viața asta este conștientizarea faptului că viața este scurtă, că totul este efemer, că nimic nu durează la infinit. În momentul în care realizăm cu adevărat că viața noastră e efemeră și că timpul este un bun prețios, suntem mult mai motivați să trăim fiecare zi într-un mod cât mai conștient, mai plenar și mai autentic. Adică conștientizarea asta nu poate să aducă decât bine. 2. Acceptarea imperfecțiunii. Într-o lume dominată de standarde și de așteptări, în care vedem cum trebuie să fim, cum trebuie să arătăm, cum trebuie să ne purtăm, cum trebuie să mirosim, acceptarea propriei imperfecțiuni este o revelație vitală. În loc să ne luptăm, să fim perfecți, așa cum ne învață, nu știu, sau cum vedem noi pe social media, pe televizor, cum citim în articole, e de dorit să învățăm să ne îmbrățișăm unicitatea și să ne acceptăm calitățile și defectele. Eventual să transformăm punctele slabe în puncte forte, dacă putem. 3. Compasiune și empatie. Realizarea faptului că toți oamenii experimentează lupte și suferințe poate fi o revelație transformatoare. În loc să judecăm, hai să învățăm să dezvoltăm empatie și să avem compasiune față de cel din jurul nostru. Să, nu știu, recunoaștem că fiecare are propria lui poveste, are propria lui experiență de viață. 4. Descoperirea adevărului interior. Căutarea adevărului interior, dragii mei, este o călătorie pe care mulți oameni o parcurg în timpul vieții lor. Atunci când ne conectăm cu propriile noastre valori, cu propriile noastre pasiuni și aspirații, descoperim o sursă profundă de înțelepciune și de autenticitate. 5. Recunoașterea importanței relațiilor. Relațiile umane autentice și împlinite sunt fundamentul unei vieți fericite. Nu o spun eu, o spun cercetătorii, există studii în sensul ăsta. Când vom realiza că, conexiunile cu ceilalți oameni ne îmbogățesc viața și ne oferă susținere și bucurie, vom putea prioritiza relațiile interpersonale și vom învăța să investim mai mult timp și mai multă energie în ele. Este foarte important, este incredibil de important. 6. Acceptarea schimbării. Schimbarea, dragii mei, este inevitabilă și, da, adesea este înfricoșătoare, dar este esențială pentru creșterea și pentru dezvoltarea noastră. Atunci când ne eliberăm de rezistența față de schimbare și atunci când acceptăm fluxul vieții, descoperim o libertate interioară și o capacitate de adaptare surprinzătoare. 7. Căutarea scopului și a sensului. Oamenii tind să caute un scop mai profund și un sens în viață. Unii îl găsesc în copii, de exemplu, alții în experiențe, alții în lucruri pe care le înfăptuiesc și pe care se gândesc să le lase în urma lor. Când ne conectăm cu ceea ce ne aduce bucurie și satisfacție autentică, descoperim o direcție și un scop care ne împlinește și ne motivează cu adevărat. Așa că, dragii mei, în loc de concluzie, revelațiile pe care le experimentăm în viață sunt precum lumina care, dacă vreți, ne ghidează pe un drum întunecat.
de la conștientizarea fragilității noastre până la descoperirea adevărului interior și a scopului personal, toate aceste momente ne ajută să ne cunoaștem mai bine până la urmă pe noi înșine și ne ajută să trăim o viață mai autentică și mai plină de semnificație. Prin acceptare, prin compasiune și prin căutarea continuă a înțelepciunii, putem transforma aceste revelații în instrumente puternice pentru creșterea și pentru evoluția noastră spirituală.